Oh, salut și bine am găsit la un nou live, jucăm CSGO cu Edi și cu oameni legiți, Sperăm. sperăm. Gata, veni live, uite, îl merge Blanau. Așa, deci ce ai zis să mă uit? La ultima apăsare. Trebuie să trimit și pe grup să vadă și să se uite și Andu. În care da. Ia mă, ce mi-ai trimis? La ultima? Da. Tata la 7 de... În special la ultima. Stai că la 8-a. Deci ca pe puzzle scrie 3-4 ani, datul îl face doar în 5 luni. Da, Dorel a întors. Micu, da, șeful. Oh, shit, nu. Cum se face asta? Să te uiți la poza de pe YouTube, ce poză am pus. O pot să edit, altfel mult. E un canter cu o banană. Da, încă într-un îmbrăcat dintr-o bană. Hai, 9 pe 10, Hai mă că uit. mai jucăm pe 9 pe Inferno. 10. Parcă vezi Miraj acum, sau Office. Ah, Sau Office, s-a wow. aplicat Office. 4 meciuri de Office la... Deci, cine e de acord ca să poți să dai accept de pe butonul de enter, să scrie sau să zică eu, eu. Tu nu ești de acord? Deci, țitule, că vine să dau cu mouse-ul, mai bine dau enter și uite așa. Da, e ok și pe LOL, Enter, da. uite, apăs pe enter și uite ce fac. Ce faci? Bă, pe tine te-a băgat în meci? Nu, ești prost? Uite-te la... Bă, nu mai vorbi în joc, vezi? Dar nu vorbesc în joc. Vorbesc? Da, vorbeai în joc, ai vorbit pentru câteva secunde. De ce? De ce mă plictisești? Mamă, ce grafitiuri șmechere. Ai și tu ăla... hai că da. Tot Office, mă. Da, cum de mi-am dat seama. Ha, bă, frate, dați, mă. Uite, scrie CSGO Graffiti Box. Mamă, sunt legi prea șmechere, sunt așa colorate. Și unul Ce? cu clutch. Cel Ce? mai mult îmi place la Quazen. Ah, da, e fain, dar mi-e plac multe. Sau la Crown, sau la La ce și la Fallen Ace. Crown. Așa, sai unde e Isu. Și ala cu banana. Sai unde e Isu. Da. Era Da, un Ace scris cu grafiti dita mai și nu-l da, cu găseam. un grafite gras. Aleluia. Hai că nu a Niște, băgat aproape instant. niște păsări care se joacă basket, udă-de, pins. Ua, joacă basket. Lol. Păsările astea am avut și eu. Dar de-alea cu capul roșu, nu Da, cu capul știu. albastru. Deci sunt doamna fără. Adică doar culoarea e schimbată. Păi, De da, e aceea aceeași rasă. Da, specie. Vezi că suntem la terror. da, cred că una are mic. Vezi, să se bate Oh, după ce am văzut pe el. ce poză are ăla cu pisica cum arată, vezi? Da, verdele. Da, pe mine nu mă bag unul, mă bag unul cu banana.
Era să omoare ăsta cu... Bă, cine simțit? Ce? Mi-a furat acolo. Hai, mă, că... Bă, nu mai pe tine te bate. Nu e Ai de că... fan tep. Oricine că... Să dă tep. Iau, să vezi. Tep. Nu, dar să crească. Bă, sunt 5 oameni pe oameni. Știu. Am vrut să zic, dar am vrut să nu zic ca să nu... Ca să... Doi, bă, n-ai... I-am dat și eu de aici. Da, bă, ce, dar... Da bine, mersi. Super, wow. Ce? E vrut 2 oameni în barca. Deci, la 0, nu meriți mai mult. Da. E ok? Și eu te-am dat la 2. Hello. Oh, ce hello. Zic eu pe la ei. Nu e Asta din e, Rusia. intrați voi, că vreau să fac ceva. Ah, da. Hello. Hello, bine. Hello. De ce ziceți de 15 ori hello? V-ați saltat odată, ați făcut cunoștință, ați dat mâna, ce Nu, că mai... am zis hello doar unuia. Hai, poftim, treci. Stai un pic. А Б это мне сказал. Ah, ok. Ты надо помыться, яйца помыть. A zis ceva cu muță. Uite, da. Vezi că unul că se scrie. Da, head, am dat. Vezi, da, am dat head. Da. Așa ceva cu muță, ai văzut? Bă, că noi am făcut să vină toți bei, dar... A, bine că am luat pistolul. Da, i-am făcut să vină pe ei, dar... Nu încercam să trag în el, ți-ai pus picioare de cale. Ce de ce m-am omorât, bă? Ce am făcut? Stai, ăsta ăla de-am dat la muța, nu mai e de ca o capră. Nu râd, da. Uite, bă, au dat time-out. What? Ah. Ce te-ai dat alea? Frate, ar trebui să-mi dropezi acau pentru asta, ca drept despăgubire. Nu avea AK. Nu contează, mi-l dă pe ăsta. Ar trebui să-ți dropeze ce armă. Este la tot să vorbești și mai dau o șansă. Nu știu, am avut. Желтый, синий, hello. Da, tot trebuie să vorbești. Am plăcut ăla cu muța. Da, arată foarte genial. Bă, de ce îmi dă pe toate aia? Dă-mi-o și mie. Nu dai de ce iau eu. Nu, bă. Așa. Dar bine că mi-ai dat la... Tu mi-ai dat tot fix aici, așa. What? Cum ai dropat un left în jos? Că mi-a scris în sus. Haideți să stăm până. Ce ești, galbuiu? Vezi că ta bomba. Galbuiu și Nu tu. are ceva mă în bază. Hai, dă mie bomba. Bă, să vină acum. Iau. Mulțumesc. De-aia de blocat nici jocul drumul. Păi da, ca să mi-o dai. Bă, vezi că erau unul short și doi long. Unul are minusul kill. Să vă scaut. După ce intrăgeai? Vrei un MP? Vreau, da, să-l dau la gunoi, să-l dau peste apa asta, vezi? Uite aici Ce așa. armă ai? Vezi să ai galit pe jos. Nu-i garbe. Păi am ala. Vezi, ce moară ea. Păi, mă mor eu după aia. Jovine, jovine. Haide, la boost. Ești prostios, dă-te în spate! Dă-te-ne car.
Mă, dar voi ce faceți? Adică ăsta ce faci? Ăla. Ah, mai... Trebuie să lămă pentru asta. Să mergi acum. Dacă căuți micuți, mergem pe aut. Ce? Mergem, mă? Hai. Câți Bă, dar am avut eu bomba. A, unde am murit? Ce să semnalizez prostia? Ce? De ce semnalizez prostia? Prostul, dacă trag prin zidul ăla, uite unde se dublan, ți-am finit cu. Le vezi? Da, știu, pe atunci le-am omorât pe ăla, când eram eu lângă el și... Și așa să mor pe cineva, și de-aia trag prin ăla. A, da, a plantat de la bomba fix unde înainte să stau eu camp. Cine a tras după el și n-a făcut kill-ul? Bă, dar ăla e ca nesimțit. Vă blocare ăsta acolo. Așa, zici, că nu eram nici Am fucking garlic-ul ăsta de 3 runde și nu mai mor și vreau să-mi schimb șarmă. Nu pot să iau. Nu poți să iei bomba cu eu. Ah, Și tu asta încercai să faci? da, bine, e cu eu, nu cu eu, că nu scată săracii cu eu. Haide, boost, că a dat smoke. Da, bă, că anul ăsta trecut prin joc de ghici că era bulanță. Cu ăla. Deci zici că era smoke-ul lui. Da, bine, mi-a dat ăla... Da, e și... Vezi că ai noștri se bat unul cu altul. Nu, și mi-a dat un cu ei. Verdele se bate cu portocalii. Nu, și mi-a dat un cap și un hit. Da, ăla, așa mă mai spune cu M4, mi-a dat on top. Deci așa mă mai spune ăla, are un cacao, care cu M4, de mi-a Dar head. deci nu sunt nici bun, sunt nici bun. Doar pachet treabă, știi? Bă, am luat 4 runde, știi, dar... Ăia se cam bat între ei. Nu lua AVP-ul, oh, așa. L-a auzit. De ca al meu. Da, ăsta, nu ăsta, ăla. Ashboy. Ashboy. E timpul să-mi iau una bucată Bă, bă, AVP. dacă am făcut asta și asta și alte pe asta și o să dau smoke cu mine. Nu. Uite, ești prost, frate, nu mai da smoke. Ești? Aparent da. Mi-a dat head prin smoke. Când a picat smoke-ul tău mi-a dat one tap. Bine, one. Uite, ăsta să moară între ei, frate, îi dau call. Cu cine mă joc? Mai cu asta prin... Da, acum ai un dat în cap. Da, bine, că dați nu, că vă mărâți între voi. Am dat da. Păi nu, că știu că ai dat, unul prost de doi. Da, dă-i-n-o da. Ăla lui cu 5 viață nu face nimic. A, tu erai. Hai de ce eram? Ce să nu fac nimic? Că treceam după ăla. Ăla lui cu 5. Ăsta este cu shift-ul ca să ia... Bă, no. Bă, ăsta poate să-mi schimbat o chestie spre ăștia din matchmaking. Poate să fie unii foarte buni în echipa cealaltă. Sau poate să fie unii foarte proști în echipa. Let's go. Nu te du B, mă, prost.
N-am speranțe să rimești ceva prin zidul ăla, dar... Dar sunt doi banane. Bravo. Da, vezi că e la în colțul ăla de la library, dar nu e. Vezi că-ți vine short. Bine. Short, am zis că-ți vine short. Cum ți-a venit bomba aia? A, l-ai văzut și în apartament. Știu, da. Ăla că poți să te-ai nimișcat. Mi-a dat Uite-te la al 20. tău, uite-te la al tău, nici nu Al uitam. meu. A dat Sorry. oră. Da, sorry. Al meu. Și pe primul loc, adică gândește-te. What? Cât de bun s-a întâmplat ăla? Vai de capul lui. Deci noi amândoi suntem la egalitate, cu 13. Cât ar trebui să avem? 21, care de Da, exact. Ai, că... Este mai bun, dar noi practic are 7 kg, deși nu e nici bun. Are 17 puncte. Mamă, cum trec gloanțele pe aici. Uai, Luci e aici. Dacă era cineva acolo, E și pe tavan și antenă. Deci e și pe tavan și pe pereți și pe aici, uite cât e pe aici. what? Ce e un mit? 2000. Da, aveți un mit. Da, normal că eu văd târziu, dar Ia vedeți și- că nu vedeți. Капец ты, Андерсон. Nu am văzut. Da. Boiler. Short. Short. Nu, de-a prezentat la tine bomba. N-are timp. Ai vrut tu neapărat kill-ul, că puteai să-ți păstrezi arma. Că n-aveai. Da, nici nu. Am crezut că avea diffuse key și imediat m-am sperat că crezut că are bomba acolo la el unde se băgase după cutie și de-aia m-am dus pe el. Nu, da, ți-am zis, am uitat. N-are timp, puși. Da, bine, dacă nu este prezent nu mai auzi sau nu mai... Încerc să-l omoști ca să-i rup. Dezobi. Hai, bine, că tot se rupe. Hai că bei. Da, hai că... Be, dar bomba e... Mid. Da, primul blond step. Da, mă, uite, pe TMT nu este schimbat pe ei. Că nici nu mai știa pe mine. Ai auzit? Da. Uite-te. Mamă, ce m-am speriat. Mamă, de unde știa asta că vin pe mine și dacă mă seama? Mamă, ce m-am speriat, l-am văzut că trecea din vedea decât căpățâna. Oh.
Dar ce să faci? Nu vreau să furești. Watch S. Watch Team S. Hai bre. Watch S. Și noi intrăm de așa Da, stau și și că hai pe da bomba aia pe cană. Hai să debustez. Păi? Da. Normal care avea pe mes, care avea pe și lângă. Ești prost. Nu-ți prost, lasă-mi faci. Ești prost. De ce, frate, să moară în 3? Că ai luat cumva pe 90-ul? Dar nu mai trage, ni lasă pe să-și bani. Ce vrei să bine nu mă enervează? Lasă-i Păi da, bă, da, proști. să Că se așa, calmeze, că așa e o ne armă. poate pe el și eu au. După rămâne minus 2. Nu o să rămâne minus 1. Da, 1v3, baft. Unul are VP, unul are... Nu știu, da. A, și venise și din apartamente, ia uite-l. Iată-l ăsta care are 20 de bombe plantate. E, se poate de și pe asta, oricum e expert. Aoleu. Te-ai întors la un foc. Nu, am crezut că a sărit play-ul meu din aia, din colț. Na, Hai. Oh, shit. Bine că am ieșit și mă sperai. este un dat pământul bani. Da, mă fuma, mă, mi-a head prin smoke. În cel mult mi se vedeau picioare, dar nu capul. Oricum vrei să mergi cu cine să joci. Da. Cu cine vrei să joci? Cu prostul de... prostul ăla cu 5 kill-uri care nu știu cum le-a făcut. Așa se dau, își dau bombe în ei și... Ei. Am dat smoke bine. Să vină ala. N-ai că, a, uite la mov. Da, am dat smoke fix acolo în capătul tunelului. Uite-te la aia galben verde, stau acolo ca prostii o oră. Ce galben, ești prost? Stau cu tine. Al portocaliu, mă, făcut. Am sos flash 2 secunde. Și-au ieșit 2, și-au ieșit 1 pe mine. Nu, și-aș dau flash-ul în 3. What? Bă, nene. Mai bine lua caut de pe jos. Nu Bă, mai prinde ăsta, nu mai prinde ăsta acolo. cum trage.
Aia sunt ce vezi, eu sunt prost numărul 1 sau cu prost numărul 2? Ce? În care din proști vrei să joci în meciul ăsta? Niciunul mai Cu bine. numărul 1 sau cu numărul 2? Bă, tu vezi că de la ei toți au 2020 service model. Mamă, Ce? da. Mă Nu te după ei ca e ăla cu AVP-ul. mă ușurez eu pe... Na, Bravo. ai vrut, ați vrut voi să mă jucați. Câte kill am făcut și aici? 3. Mă. Dan B. Mă enervez. Uite cu spești morți, bă. Cine a rămas pe tu? Am dat o grenadă acolo, știi că... Mamă, tu sunt toți aici. Când dat grenada acolo să folosesc. Mai e decât unul care e nuată. A, ba, nu mai e nici ăla. A, ba, da, uite-l. Eu, păi cineva pe acolo. Cine e toate? Ei, în acest caz, nu știu ce să fac. Stau aici cu 2 secunde. 1, 2, 3, 4, 5, aici au. Face că aici 1, 2, 3, 4, 5, așa ai zis. Știu, dar înțeles și mi-am dat seama că au mai de câteva secunde. 1, 2, 3, 4, 5. Vrei și tu ceva sau te-ai dat? Da, am dat. Nu știu, dar mă enervează, sincer, să fiu că... Deja au văd așa unul altea. A, nici era ăla, prost, vreau să bag, da. Aoleu, uite-te la ea acum a plecat în bază și încă nu plecare. Dar am văzut că ăștia nu prea stau apartamente. Bă, nu mai trage că mi-au snipe. Da, ține. De la tine. Păi cu tine n-ai zis și de la cine ești. Am Păi s-am dat pe Și-au dat head unul în altul. Ia uite-i. Mai am 7 viață ajutor. Fugi, fugi. Long. Mai am 4. Plant the bomb. Da, am ajutat cu VP, am zis să mă duc ușor pe el, dar... Normal, el se aștepta să mă duc acolo. Aha. Se aștepta. Ce? Vezi că e AVP library. La ieșire din library. Vezi că e arcadă. Da, păi acolo m-am mut, mi-a dat eu, mama. Fac case-ul, fac case-ul. Uite. Cred că ai dat head. Eu zic că nu i-am dat nimic. Nu știu. Le dai ceva de mult. Dacă fac case cu 4 viață. Nu, cred că fuge. Da. No. What the fuck, ăla a trăit? A, bine, poate mai multă viață. Bă, Aveai și făceam ace. aveai 4 viață. Am zis, vrei un cadou? Da. Nu, oh shit. Oh. Nu văd pe unde sunt. Am înțeles, amândoi mergeam în... Noi mergeam amândoi în perete. Nu, vreau să-mi iau un ăsta. Da, hai că mi-a dat head cu scout-ul. Bă, uite-te la ei, frate! Deci n-am... Băi, să zici că n-am văzut așa ceva. Bă! Deci stau ca proști în bază. Da, hai, bă, da. Eu am, da. Da, mai dea unul. Mamă, și la portocaliu tot AFK-e. Bă, portocaliu nu e? Hai de capul lui, mai bine mă uit pe tine.
Uite-l cu ce movement are și că e robot. Nu-i nimeni acolo. E acolo, fix, s-a dus în dreapta. Bravo. Ia uite-te în spate pe banană. Dar nu când încarc. E aici? Am auzit? Da, e pe tare, pe capul Așa meu. m-a omorât ăla, tot ăsta, doar că avea scout. Mi-am dat 64. Așa m-a omorât și pe mine, doar Nu că avea știu, scout. asta mi se pare foarte ciudat. Extrem de ciudat. Deci de fiecare dată când m-am omorât la head și cumva mă știau, nu am cum să mai știe. Adică m-am dus în cel mai imprevizibil loc și îmi dă aia head. Adică 52 scor. Da. 25. A, ăla, moaie. Care 12 kg avea. Mai, că s-au dus proști aia doi pe banan. E clar. Unul e mid. A, sunt toți mid. Doi sunt mid. Încercam să mă mișam la că am făcut două head-uri de la tine, două head-uri de la ei. Majoritate, cum și dat? Mi-ai dat 45. Mi-a arătat turning-ul ăla, că dacă mai dau mi-au kick. Păi da, că l-am omorât pe omul, era și mie de mergea acum des la apartamente. Unde? Era apartamente. Ah, da, i-am dat... În ghiși cât de meci am dat? Cât? 94. Mă, Deci n-a fost nevoie să dai prea mult. dacă îi dau un bă și nu-l omăram. Dar îmi place că când ai și stresat, niciun stres. Da. Nu ești stresat, niciun stres. Aveam eu. Îl spun că Am te-am crezut că dat. avea VP, frate. În a doua rundă. Era frumos, da. Mi-am luat hit. Deci am sărit și mi-am luat hit cu scout-ul. Mai am 18 viață. Mă era unul. Red. Nu mai. De ce te joci acum? Aha, am înțeles. Avea unul scout în... Unul scout-ul ăla care e mai toate. Da, mi-a dat hit. În Barcelona era. Îmi dau să prost, după să am greșeală sau ce am. Oh, i-a dat pe 90. Ăștia fac pe 90 pe famas, ca să vezi. Sincer, aș lua până în sus. Eu nu l-aș da. Era să-ți dau lamă. Dacă mi-au iar hit, I-am dat hit. dar ți-ai luat și tu. I-am mai dat. Am înțeles. I-am dat Ăla e AFK în bază, am înțeles. Vezi că e unul aici. Aici jos e unul. E al tău. Stau pe ulița asta. Wow. M-am văzut picioarele astea și nu știu ce am văzut că e capul meu. Avea ca. Da, mă așteptam să planteze în B. Și era, da. Oh, Vezi că o să campeze banana 1. da, știam, da. Oh. Mai, eu cum tras. N-are niciun, nu mi-a dat niciun hit, că nu era niciun sânge în spatele lui. Da, știam. Cred că m-aș duce be. Mă duc be. Stai, nu m-am spus să mă stau. Nu neapărat Încă apartamentul.
Cine a venit? Ăla cu 9 kg la bolă. Au dat și foc și grenadă. Și flash. Și-au tras vreo 20 cu A, ăsta. ne-a dat și nouă foc. N-am avut ceva. Deci omul face stânga-dreapta cu SC-ul. Adică gândește. Da. Nici nu mai are rost. Cred că l-a dat. Mamă, ăla are scor cât, fii atent, avem amândoi 16 kill-uri. Dă și mie ceva. Nu se merge. De fapt, stai, nu. Ha! N-ai cum. Deci cred că așa de mult n-a durat niciodată. Eu știu ce mai pe ce să duci mult, să se bucure. Hai că avea un Mac 9 și un MP9 sau stai ce arme e aia. MP9 și aia și la un AWP. Așa, duceți-vă toți, băi. Mai că... De așa se duc doar pe... Nu înțeles să stai undeva puțin mai... Vezi că e unul pe mid, că a dat după mine. Ce avea? Ceva cu scop AWP s-ar putea, n-am auzit. Nu mai e. A, vezi că noi deci după... aici, la scări. Aici. Și mai e unul la podețul ăla de pe second mid sus. Îți vine? Știam că-mi vine, dar... În același timp, AK versus pistol, că Da, cu AWP-ul n-avem. doar când încerc să dau un scop. Dar nu așa am înțeles că rege. Am 298 de kill-uri pe 90. Ce-mi place, hai, ceva. Ai ieșit cu unul. A. Cine? Ceva era... Da, am mi-a dat hit. timp de reacție minut. Iau 0. Bă, cât i-am dat? 34. Ei, Ai de joacă cu botul, fără armă. deci eu nu înțeleg, el se aștepta să fiu acolo. Nu știu, dar s-a uitat spre tine. Da, mă, da. Eu mergeam cu titul pe acolo. Ce? Ei, să-mi făcut așa, să-mi făcut așa, acolo, stă acolo. Că fi plas,
Bine, trans. Hold your positions. Throwing smoke. Now that would be no, sir. Aha. Aha. Ți-ai luat hit? Nu, dar deja Flashbang. este unul la mine. Nu e al tău. Nu, e unul aici, am de față. S-a dus încolo. Da, s-a dus încolo. Este la 32. Mi ficăm poate îmi vine la spate. Uite. Hai, Cine stă acolo? i-am dat 93. Și că de-aia nu-mi place mie mare parte. Și că de-aia nu-mi place mie stilul oamenilor, de-aia nu-mi place să fiu un silver. Nu găsești oameni care stau așa, chem, bă. Nu neapărat mă ceva cu oameni care stau chem, dar totuși. Chestia Hold this aia. position. Să dai, da, afirmativ. Cover this area. Hold your positions. Deploying decoy. Roger that. Am zis, nu, să dai tu afirmativ, am zis, Păi dar nu mai am aia de comandă. Throwing flashbang. Că am pus bind. Aoleu, am dat 66. nu, da. Smoke. Mai că asta are să noroc. Na. Ăsta are noroc cu mine, mă și nimeni și mie îmi dă. Nu te-ai nimerit. Laying down smoke. A fost niciodată. Unde mai? Așa. Cu botul fac treabă. Ai făcut 2 timp. Mai că ce noroc are ăla. Let's go. Ăștia, ai văzut că teroriștii ăsta mai mult ei sau chem decât noi? Da, așa că se. Da, sunt vreo... Cred că e pe da. Status. E de B, da. Flashbang. Throwing flashbang. Stai că trebuie să număr pe unul care stă pe aici. A, nu e. Cât sunt la tine? 2? Da. Deploying flashbang. Hai, bă, mi-am luat full flash și m-am ascuns. Ace. Mamă, ai făcut ace? Păi, ești Da. nebun. Doar cu pistolul. Cu pistolul? Da. Mai să faci exact cu pistolul. Cum? Faci schimbul la mine AVP-ul? Remember,
Vreau să fac pe mine. This is bandit country. Shoot everything. Hai, că mai fac pic pe mine. Dacă fac un pic pe bomboare ăla. Throwing a grenade. Da, m-a blocat și prostul ăsta. Check in. Pe reacție, bă, să dai pe reacție. Nu dai pe reacție. There you go. Ce mă sperai de val al nostru. Dacă dă te marși de aici. Vezi că e bunul. Aici. Așa, fă iar ace cu pistolul. Vezi, uite-te în stânga. A, în spate, adică, da. Nu? Nu e balustrada. Nu se pune acolo. Nu mă ajut ce pe bani, nu e cum aici. Nu mă ajut ce pe. De ce stai cu pistol? A, ai AWP. Nu avem pe aici, nu avem pe ori. E mai Violet. bine. Bravo. Bine că și cam pas bomba. Ce crezi acolo? De fix a... Și mai crezi că e unde, uite de aici și bomba pe amândoi. Și mă distre. Asta e prost? Așa, trag. A, da, te distrezi. Căcat pe mine. Stai că o să vă replay. Mamă, te uitai. Oh, le uitam pe tu. Tu te distrezi. Eu mă distrag, nu. Da și voi da sau nu, că îmi disperă aia de acolo. Eu te dau eu, da. Gata. Ai ieșit. Săracul. A, decât tu n-ai dat. A, da mă, că era bot. Da, trebuie să dau, da. De ce? Nu vedeai boți, extrem de greu. Dă-te mă, că nu pot. Hai, bravo. Eu am dat idolul apoi. Două grenade. Bă, înțeleg cum mă moară ăsta mereu, mă. Ia stai că luai neghevă. Eu nu, băi. Ești nebun și cu botul m-am arăt. Vezi că e bomba. Bombei. Vezi că e bomba, Edi. Da, da, mai am să pe la spate. E, te ia, se duce după ăla pe banana. Vine că încași după 21 de glanțe, după 7 glanțe. 9. Iar încași după 10 glanțe. Care că a plantat-o? Ai făcut schemă de aia să nu ți-ai flashbang. Era B, vezi? Nu, nu trebuie să-i dăm kick-ul lui. Păi, hai să-l dăm înapoi. Da, nu dăm eu. Când am uitat că e bot în echipă și că botul nu putează. Acum și-am uitat că e bot. Vezi? Dau da, oricum. Dai Z4 că eu nu mai am. Hold this position. Deci ăsta dat bani pe sus. Roger that. Dar cine folosește Z-ul? Incendiary out. Grenade. Mamă, ce acolo. Vă 4 mori. Throwing flashbang. Vezi că-s doi pe second mid pe podulețul ăla mic, mă, i-a dat la un 94. Du-te, du-te. Coi, băi. Pot să stau bine singur, am avut o nu. Ah, ok. Nu, eu pot să stau bine singur, am avut o nu. Mă uitam pe mid și m-au luat din apartament. Mai doar unul, se bomba aici, deci. Ăla de pe boiler m-a omorât. Da, e acolo. Ce faci? Am văzut, mă. Mă uitam în tab. Flash. What the fuck? Nate, Ce flash a fost ăla dânsul la full? ne-a dat sus pe bă, Pe dar Burj n-ai Khalifa. cum, aici mi-a dat tep. S-a dat sus pe Burj Khalifa. N-ai cum să dai așa. Mă duc crash pe apartamente. Uite, vezi cum mă. Bă, eu văd. Let's show them who we are. Zai Z4. Hold your positions. Negativ. Roger that. Ah. Throwing fire.
Throwing a grenade. A, mai vine unul cu mineraj. Flashbang. L-am omorât pe aici, boi. What? Unde era? Băi, ești nebun, ce locuri de camp își găsesc ăștia? Deci n-ai cum. I-am dat 90. Vezi cum dai Da. da. Trebuie să ia tot pe acolo. Du-te, că-i tot, da. What? Când au ajuns, mă, tocmai acolo? Cred că de acolo a dat smoke. Ah, păi dar nu, că trebuie să ia bomba până încoace. N-am luat participant. Bă, frate, și am avut... A, și ăla la clickbait, decât tu ai luat un ceva mai bun. Da, am avut 20 de kg și l-aveam să dea kick în ultima rundă. Na, știi care e chestia? A fost așa, a fost o foarte mare greșeală când a dat lui Aki. E, lasă, că oricum i-am pus să mă rău ea 2-3. Măcar au ieșit și au meritat-o. N-au primit XP. Na, și-a meritat-o, dar... De ce n-am meritat-o? Că n-ai fost cam mai bun. Păi da, Am da. făcut 30 Ne-am de luat kilori, XP-ul. pierdut. Ah, da, mulțumesc. Păi XP e important, nu De rank. la închez mă fac Silver 1, dar mi-e pasă de XP. Am derancat. Nu. Nu, încă, da? Nici nu. Da, ia cum arată ăsta al nostru. Ai, bine că n-am văzut. N-am apucat să văd. Let's roll. Nici nu mai știu ce zic. Mi-e frică să joc. Am 3 lose-uri la rând. Hollywood. Ale zoom. Ah. Ăla dansează acolo pe Hollywood. Băi, ești nebun, ce zoom are. Mamă. E extrem, cred că este iPhone, Samsung-ul ăla. Ăla, de mișești tu cu Hollywood, cred că e cu telefonul ăla Samsung S20 parcă. Da, cu zoom-uri 10-le. Ori 100, ești prost? Da, 100. What the fuck, chiar că e imposibil. Забираешь Миша в Că suntem open. la counter. Aoleu, ok. Ce? E mă, nu că ai vorbește. Nu te-ai zis, că te-am A, auzit, vezi că sunt 3 din același clan. te-am auzit foarte greu. Ei, sunt 3 de aceasta ombre. Bă, dar te dau prea mult. Joacă parcă ăla. E Jaca Praca, ești prost? Te-am zis eu foarte bine. Da, am vrea să văd. Uite-te și de unde sunt, doamne, până de se încarcă și pe ea. Trec patron la tine, trec patron la tine. Să puțin. Ăstea la Sunt din Pro Banana. nu din Stai că mă uit la oraș, mă. altul. Oraș. Păi da, ești prost, așa scrie Pro Banana. Mă uit la altul. Poland, din Polonia. Hi team. Hello team. Hello team. Aoleu, toți! Bă, I bă, go jungle. Yeah, But that's you the- have Kiruya I go now, away, match I is go that away. true.
suntem noi Ai, doi Bobby? dintr-un clan și ei Ok. doi Ok. dintr-un clan. 2B2A and 1 window. Banana sau? Window. Dobra, dawaj ze mną. Green. Window. Fuck you. Ale go. Ja jestem na oknie. A. Pomyliłem się, okej. Wbijają B. B, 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 B. Și că e vei până B, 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 B. Okej. Vei eu până Auto. Pomóżcie. Się boję, bo Okej. tyle. Under. Jestem, jest. Co śmiecę? Vorbesc prea mult și prea No tare. i dostałem, Eu le-am no. dat mai încet, le-am dat la 5. Ah, nu mai Aha, nimeni. dobra, już wszyscy zginęli jak z A, dobra. Bine, dar nu la 4. Stau cu jocul dacă știi cum zic, când mi-am dat jos. Tu. Ce voi? Îi dau și la 4 pe toți 3, că s-au prea tare. I go window again. Așa mult mai bine. I go A. Me too. Să zic ce ceva. Aici me too. Yellow, go B. Fuck. Throwing smoke. Dobra, jeszcze 9 minut wygramy. What, asta nu mai e engleză, Jeszcze fraiu, 9 băi. minut i zaliczę misję. Bă, asta e engleză. Przynajmniej nie gramy z Supreme. Please, English. Ești plan B? Każdy ma Slivera prawie. Teraz zamknij dupę medalu. English. Dupę zamknij. Okej. Ja jestem Polak, mówię po polsku, mi to nie przeszkadza. No dobra, kurwa, B wbijają, bibi. I przerwę zrobimy. Ups. Hai de ani, i-am dat 7. Ei, Erau toți. Ăștia le zisești tu Bibi și ăștia ca proști vorbeau. Kałacha chyba ma. Jeden wyskoczył, drugi się patrzy do mnie. No to kupię, że macie bombę. să vezi că intră și tu. Încărcam prostele și nu puteam să intrăm amândoi, că ai văzut că ți-am dat head de Dawaj, așa. graj. O Jezus. A mówię, graj na Ale to jest tam. niemożliwe, za ty. Jak miałem grać, no to tak czy jakbym wyszedł i bym zginął. Frate, și n-au discurs să vorbească ca noi, trebuie să vorbească pe joc. Nu știu, sunt proști, că la două. Nu le dau, că mai dau info, dar mă enervează că vorbesc într-una. Continuă să vorbească și le dau nu. Albo short. Short. Ăștia n-au No discurs. ale wiesz, że ja tu jestem, ty. Doar mai îmi poate creierul. Să învăț poloneza până te Muszę enervezi. z bandarem. Eu înțeleg, știu cum e chestia asta, de engleză, dar nu lăsă vă spun. Da, engleză ok, știm că înțelegi ce zic, mai zici tu ceva, dar așa... Ce engleză mai înțeleg, mai zic ceva, uite așa, ce mai... Trebuie să fac nu, mă duc. Da, poloneză. Nu, înțeleg nimic, cred că îmi plec de pusă, dacă. Cred că o râsă modificată vreo 2 cm. Deci nu, hai, ține. Dar tu n-ai bani să Haksy ustawiają. Nu, n-am, chiar n-am. prinde. Aktualizuję moim bot. Da, bine că îmi dai pisul tău de carahat. E foarte bun, dar... Sunt după preferințe. Eu nu zic de... Nu, Am tu decât input, da. scoți supresorul, nu scoți. Nu zici nimic. Păi da. Hai că n-am ping 200 dacă e. Eu da, scot supresorul, că mi se pare că cel puțin și eu mă dau pe 2000. Normal, știi? Da, e ca și cum am scoate eu încărcă... Îmi dat tu pe e 2000. un fel de pe 2000, E practic. ca și cum am scoate eu pe 2000 și am scoate încărcător și zic că mă joc cu I go el. window. N-ai cum să spui. Nu. E, Consum pe Deci, tot. te-ai auzit ceva genul? Uite bă, și că team, echipă full 3, dar de unde că pe ultimul loc slăbanii? Să uită-te la ăla de la ei, penultimul, la ei. Ultimul post să le iau, bagă Penul, el văd ultimul, pe ăla cu 0. penultimul. Cine mi-a dat smoke aici sus? I think. Nikt E, ești pe la 3 You are smoke-uri. fucking noob. Deci dacă te uiți pe live, To be. Jest a ten idzie, a ten siedzi w kuchni, nie? W Na apartach. sajta weszli. A, all A. Îi dau Ja mult fucking de noob yellow. Dobra, zamknij się. No typie, to jest niemożliwe. City. A, nu, dar e și... Pa, widziałeś to?
Widziałeś to? Nie, on ma haksy. Oh, le da... Oh, mamă, ce bun a fost. What? Nici n-avea... Ținta pe el și-a dat hit. Cred că avea ținta pe el, așa ai zis și la mine de multe ori când avea. Aici. No Ce zajebiście. înseamnă aici? Hă? Jak na pierwszy śmierdzi mi. Ale był usiadły. I will mute you. Ty gość, Ăsta e din Polonia. się za ścianą. Ty Tak, nie tak, może tak. być, że ja tam jestem, nagle chwila i od razu banie wali. Dar de niciodată înseamnă Polonia. Le dădui mut. Tărâmul lipo. Come on, chop chop. Dar dacă m-ar da un info pe erou, eu le aveam de mult, v-am să vorbiți engleză, dacă nu... Ce am dat? Bă, nu știu ce zic. Throwing smoke. Grenade out. Și de ce ai ajuns la... Mamă, cât lag! Ar vrea să dau de englez, care trebuie să fie bine englez decât de înțeleg. Am Prefer ping... să dau de englez care vorbesc fluent engleză. Ai ping 123. Da.